În pereți aici vom avea 15 cm de celuloză în cavitații, cam 25 punem la tavan. Noi am ales celuloza din 2-3 criterii. Odată că e un material care e obținut prin reciclare, practic oferă un nou ciclu de viață unui produs care altfel era deșeu și încă un ciclu de viață foarte lung, pentru că îl incorporezi într-o clădire și va funcționa destul de mult în clădirea respectivă. Al doilea motiv este legat de modul cum se comportă la umiditate. Noi l-am mai folosit la prima clădire. Am făcut și termografiere și faptul că se suflă la presiune înseamnă o pozare destul de bună, adică ți intră în toate găurile, poziționând, de exemplu, alte materiale de tip vată sau similare care sunt pături compacte, întotdeauna o să ai probleme la îmbinări, la colțuri și o să lași niște goluri, niște punți termice. Așa arată celuloza. Înseamnă, de fapt, hârtie de ziar, hârtie de ziar stocată, da? Dacă aveți noroc, mai găsiți și câte o literă prin ele. Este un material care poate fi refolosit și după ce îl extragi din clădire. De exemplu, dacă am modificat o configurație a pereților și am mutat anumiți pereți, extragem celuloza și o putem sufla din nou în noi pereți pe care îi reconfigurăm. Deci e bun și de izolant fonic, are proprietăți foarte bune și de izolație termică, are proprietăți bune și din punct de vedere al vaporilor, absorbe și redă în încăpere umiditatea. Hârtia de ziar măcinată, amestecată cu sare de bor și câteva alte elemente chimice care mențin în timp materialul, insuflată sau injectată la 50 de kg pe metru cub, date de producător datorită experienței lui, nu? El garantează că nu se va tasa nici în pereți, nici în șarpantă. Ordinea operațiilor este următoarea. Evident, trebuie întâi să ai căpriorii, structura pereților pe care vrei să-i umpli cu celuloză, să-i ai finalizați, după care se capsează folia pe căprior, pe structura pereților. Există folii speciale, au niște proprietăți de difuzie, viteza de difuzie, cu niște benzi asemănătoare unor benzi de scoci, dar tot așa sunt foarte performante. Se lipesc la îmbinări bucățile de folie între ele ca să nu scape material printre cele două bucăți de folie, după care se fac niște tăieturi în folie pentru fiecare cavitație, câte o tăietură sau două dacă e foarte mare cavitația. Se suflă, e ca un fel de aspirator în sens invers, care extrage celuloza din saci și o suflă în cavitațiile respective. Se reglează de obicei densitatea la 40-50, e recomandat de kilograme pe metru cub. Aceste utilaje au un senzor. În momentul în care cavitația a atins densitatea respectivă cu celuloză, se oprește suflarea și, evident, treci la următoarea cavitație. Evident, e nevoie de utilaje foarte specializate pentru acest tip de operațiuni. Una e să capsezi cu mâna mii de capse la nivelul unei case și alta e cu un capsator pneumatic, iarăși utilajul de suflare e un utilaj specializat, dar și ăsta e un avantaj. Și furnizorii din România care îți dau materialul, nu ți-l vând ca atare materialul, ci îți vin cu toate uneltele, utilajele necesare ca să pună în operă. Deci, practic, tu te înțelegi cu furnizorii pe suprafață, pe volum și ei îți fac lucrarea la cheie, ca să zic așa. Iarăși, un lucru foarte bun pentru un șantier să mai ai operațiunile astea care sunt făcute integral de către un furnizor și nu-ți mai bați capul cu să faci rost de materiale, de componente, de unelte, meșterii dacă sunt sau nu instruiți. Toate aceste dezavantaje dispar în acest tip de lucrare. Este deosebit de interesant pentru mine și pentru colegii mei să poată să existe niște ateliere care să fie deschise pentru toată lumea și să se poată informa și culege detalii despre execuția lucrărilor. Mi se pare că aplicarea este foarte
facilă, așa o văd eu cel puțin, pentru că nu trebuie să mai stai să decupezi fiecare bucată de, eu știu, polistiren sau orice alt material să poți să îl aranjezi pe perete sau unde trebuie să fie pus. Și această suflare cu care de fapt se pune această celuloză este foarte benefică și rapidă. Spre exemplu, acum pe șantier am văzut că o casă poate să fie izolată, de fapt, în câteva ore cel mult. În proiectul acesta este șansa de a lucra pe un atelier deja în lucru și de a experimenta cu metode noi, cu oameni noi care se ocupă deja de chestia asta, cu care noi nu am intrat în contact în facultate și pe ansamblu e o experiență foarte bună să învățăm pe lângă proiectarea pe hârtie să facem chestia asta, să simțim cum e materialul, să vedem cum putem să-l modelăm în operă, ce putem schimba la fața locului. Am participat în Granada acum 2 ani la un proiect de construcție ecologică din baloți de paie. Atunci cred că a fost printre primele contacte cu materialul și mi-am dorit să fac asta și aici și proiectul de la Mogoșoaia este unul dintre proiectele în care am această ocazie.